Salutare frați și surori, astăzi să mă joc eu singur Rivals și o să încerc să îmi fac un win streak 12 astăzi, pentru că acum am un 8 win streak și încerc să mi-l fac 12, dar e că trebuie să am și o echipă. Deci, în cazul ăsta, eu, ca să nu mai dureze așa mult să facem 2v2 și toate cele, fac unul de rank de 1v1. Deci, o să fie mult mai repede și cred că mult mai multe și intrăm. Tu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bun, Crossroads și Construction sau depinde. Ok, Domination. Ok. Yes! Mi-a dat Ben la sniper. Și nici la revolver. Bun, am tot loadout-ul care îmi place mie. Wow, e și el cu sniperul. Wow! Wow! Op, e sus. E șansa mea, bang, headshot. Bun. Așa. Ai, cu altă armă. Opa! Ai o mică surpriză, wow! Ai unul înapoi. Oh! Oh! Mureș. Mureș. Oh, yes. Unde-și baclavale? Oh! Oh my gosh, e cuțitul. Baclavale. Nu trebuie să-mi schimb strategiile, că nu merge așa bine. Bun. Nu pot deloc, pentru că mi-am schimbat deja de 2 ori. Aștept aici. Sau depinde pe unde o ia. Uite-l, sus. Ah, mama, ce greu e! Trebuie să dau slide. Dacă stau cu slide-ul. Pe aproape. Oh! Trebuie să fiu la înălțime. Unde te duci? Oh, așa! E greu să te tragi! Oh my... Deci n-are cum. N-are cum.
headshot! Aici în jocul meu. Bun. Am zis că strategia că merge bine. Și că aici nu-ți pierzi win streak-ul, adică am mai jucat. Oh! Oh my god! That's ok. Un rematch? Un rematch? Rematch? Un rematch? Nu vrea. Următorul joc. Bun. Suntem în următorul joc. Facem din nou de rank. Și intrăm. Dacă fac asta 1v1. Oricum fac ăștia doi. Deci. Și intrăm. Și am intrat. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh, nu. Splash, te rog, splash și sniperul. Yes, splash! Trebuie să nu dă ban la sniper. Ce bine la sniper, dar la katana, da. Sunt sigur. Dar la katana, da. Strategia mea. E și el cu... Nu știu că e și el cu sniperul. Apoi dă bine la katana, ce să fac? Ba! Oh my gosh! N-am făcut un mai rău decât ăla. Poți da un crazy snipe? Oh! Bang! Boom! Am loc din loaded. Auzi! Mă faci un crisp! Am loc din loaded. Gata, îl văd. Unde ești, fratele meu? Hai, unde ești? Îl văd. Oh, i-am dat de 40. Olei! Așa nu. Cât mare! Următoarea rând o să iau și eu. Bam! Oare ce m-a făcut ăla? Nu știu dacă m-am nevoie de aia o iau. Văd.
Bang! Bun, încă 2 jocuri. Merge bine? Dar uite, sunt de Peter Space, sniper-ul și sunt fie foarte bun. Bun! Următorul. Bun, 1v1. Clonțolini. Și până atunci... am uitat. Ce să mai... Și intrăm. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Te rog, te rog, te rog. Calma. Yes! Și e două. Bun, yes, din nou sniperul. Deci sniper, revolver, sight, medkit. Ne pregătim pentru asta. Ba da. Bang! Bun. Wow. Unde ești? Am făcut-o să rateze. Nu știu dacă e băiat sau fată. Hop! E urgență! Opa! Bang, bang! Și un weg. Bun! Bang! Buj! Dacă tot se iau katana acasă, fie așteptată cu o surpriză. N-a vrut. Oh my god, ce clip a dat! Mărești. Că nu știu unde e. Mi-e frică. Ce clip era să dau? Unde ești? O văd. Ce aproape! Hop! Un glonț! Fugi! Bang! Și boom! Și încă un joc. Bun! Rematch? Prin rematch? Nu. Și ultimul joc. Și vedem ce primesc. Până acum tot l-am mers bine la cele încă 5 jocuri pe care le-am jucat. Dacă aș vrea să joc unul de ăsta normal, dar că aș vrea să-mi cresc win streak-ul, dar prima oară facem altfel. În filmulețul ăsta suntem doar cu ce
sunt cât de bun sunt, pentru că ăsta e făcut game mode-ul să fie bun și poate să-ți dea orice fel de bunitate. Deci, poate în filmulețul viitor o să ajunge la golul meu de 12 win streak, dar nu acum. Da. Asta vreau și eu să aleg Dox. Și nu sniper. Nu înțeleg de ce tot aleg energy rifle. Nu cu sniperul meu. RPG, revolver, sight și medkit. Unde ești? Bine că asta se caică repede. Nu mă sări! Da. Cred că să mor de Adam, dar sper că nu. Mai de mine. Sight! Unde? Adam! Bang! Bum! Merge bine cu aghiourile. Aici o să mă ascund. Unde? Unde? Uite-l! Îl văd. Unde ești, baconule? Te văd! Oh my god, ce shot ți-am dat! Mamă, niciun damage de data asta. Egal la damage. Bun. Unde ești? Oh my god! Hilează. Yes. Încă un headshot. Shish. O spun la fix unde este un cristal ceva. O să încerc să o risc pentru biscuite. Unde e cristalul? Hai de capul meu. Și unde se spawnează? Fugi. Oh my god, fugi. Fugi de aici. Gata. Sunt gata din nou de luptă. Urcăm. Uite unde taște! Oh my gosh, Molly! Da.
I'm a bit fumbling right now. Ați atrage atenția asta? Nu știu, dar sper că da. Iar știu unde se află. Unde? Oh, my God! Deci nu, dacă că o să mor aici, dar vedem. Este 3-4 acum, sau la 4-3 să zicem. Mai am șanse de a câștiga, dar nu foarte multe. Oh, yeah. Și ultimul glonț, bum, bam, bum, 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 bam. Oh, se duce la moarte. Da. Sunt o loctin. Am loctin mâna de eu. Uite-l, văd! Hai! Hai! No! Am primit și... Ce? Asta primesc? Vă serios. Primesc bronz? Ok. Bine. Sper că v-a plăcut filmulețul de azi și dați like și ne vedem la următor cu win streak și să ne revedem. Ciao!